Godzilla. Anticultura înaintează cu o sumbră cocoașă, ca o umbră priașă, ca o tumoare ulceroasă, canceroasă, ca un creier imens, descăpățânat, pe picioare cu gheare, pe cât de scârnat, și hău în loc de gură, precum orice oroare țopăie delirant, dezarticulat, precum o silă, precum un dezgust. Anticultura se poartă cu rânjet în gust de ură. Imensă popită, imensă șenilă, ea vine să calce, să șteargă, să îngroape, strivind, nimicind, nivelând. Ea vine să ardă, ea vine să nece pârjol și dezastru pe unde ea trece. N-aude, nu vede, nu știe, nu simte, înșală, distruge, ucide și minte. Anticultura tot vine pe orice timp ce a născut-o în sine, pe orice spațiu care o încape, ca o groază ce o inspiră o noapte, cu spaime, fantome, febră și boală. Anticultura vine totală. Anticultura vine fatală. Nimic nu oprește. Din marșul cumplit și în umbra ei lasă totul strivit, umilit, terfelit, bagiocorit. Ah, dați-mi gigantice puteri într-o zi s-o pot opri, prăbuși, nimicii.